Stăm de vorbă cu Patricia Muntean. Bună ziua! Să ne spui, te rog, câteva cuvinte legate de lucrările pe care le-ai expus astăzi. Vreau mai întâi să încep prin a mulțumi tuturor. Vă spun că sunt foarte fericită să aibă loc această expoziție. Păi, lucrările nu au durat mai mult, unele au durat mai puțin. Toate sunt făcute pe anotimpuri, ori în natură statică, sau pur și simplu pe sentimentele pe care le aveam în acest moment. Aș mai vrea să spun că sper ca oamenii care se află astăzi aici să apreceze munca și fiecare să spună dacă le place sau nu. Ce te-a inspirat pentru prima dată când... Păi am început să pictez de când eram mai micuță și îndrumată de profesoara mea de desen am continuat să pictez. Cum te-au susținut apropiații? Cel mai mult am fost susținută de părinții mei, care m-au ajutat să merg mai departe. Am încercat să facă rost de cel mai bun profesor, maestrul Gabi Stan, care m-a ajutat să fac totul. Și m-au susținut cu laude când mai vreau. Mai îmi dădeau cu părere. Cam așa. Mulțumim foarte mult! Și eu. Așa cum bănuiesc eu că dacă Patricia va ajunge artistă și dacă va continua, va îmbogăți și ea peste ani, la rândul ei, pe alții. Patricia este, dacă vreți, un talent adaptat pentru artă plastică. Și de ce spun lucrul acesta? Pentru că are voință, are self-control și are atitudine, are o linie sigură care își depășește vârsta ei. O să vedeți lucrări, nu vorbesc neapărat de studii, pentru că nu poți să-i ceri unui copil. A existat un mic conflict în momentul în care eu am cunoscut pe Patricia. Patricia spunea, nu am imaginație. Și oamenii din jur încerc, desenează un cal, desenează un înger, desenează. Și trebuie să știți cu toții că din punctul ăsta de vedere, niciun mare artist nu are imaginație. Imaginația vine, este un rezultant al rodului studiului. Secret, sunt numai 8 luni din momentul în care Patricia a venit la mine și am încercat ca împreună să descifrăm și să intrăm în subtilitățile artelor plastice. Pentru că e foarte simplu. Toată lumea poate să cumpere la ora aceasta un creion și să deseneze. Dar numai în mâna unui maestru, desenul realizat cu un creion poate să însemne 2-3 mii, 5 mii de euro. Deci numai o mână care cunoaște, care a studiat, care are talent, poate să nobileze materialul. Ori ceea ce descoper și ceea ce am descoperit și Patricia va descoperi ea singură legat de arta sa, sunt zonele pe care ea se duce foarte liber. Deci știe să intre în rigoarea desenului academic și poate că mulți ar strâmba din nas, pentru că suntem într-o zonă modernă în care avem nevoie de picturi abstracte.